Salutare, salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou replay. Astăzi ca și protagoniști avem un pluton din clanul MAD. Băieții au jucat cu Object 452K, tancul de la Black Market, unul dintre tancurile, zic eu, destul de grele de jucat și destul de ciudate în același timp. L-avem aici ca și protagonist pe Greuceanu. Băieții ca și zona de contact, mai mult ca sigur, se vor duce în zona de A6, A7, în zona dealului de la Moară. Un match full tier 10, după cum vedeți sunt câte două artilerii în echipă, ceea ce va fi un match destul de greu aici pentru Heavy. Artilerile mai mult ca sigur se vor focusa doar aici pe Heavy, având în vedere că băieții din MAD sunt pluton de 452, mai mult ca sigur că vor fi focusați în mare de artilere doar pe zona asta de Heavy. După cum știți, harta asta a început deja să fie jucată într-un mod în care mai mult dai de camp aici decât de confruntare directă. Deși tancurile Object 452K sunt considerate ca și tancuri de asalt, aici nu prea ai ce să faci asalt dacă nu ești ajutat de echipa din spate. Ai două posibilități de joc aici, ori te duci și faci push masiv peste ei, ori pur și simplu te relochezi pe pădure și vei sta în faza de defense așteptând ca echipa adversă să facă push-ul peste echipa ta. Deja aici un prim shot după M60, ratat de Greuceanu din zona asta. Un alt shot și de data asta cu penetrare. Probabil că zeul Wotului a zis: Greuceane, tu astăzi nu vei da damage, dar vei face spot. Așa că hai să vedem ce va face Greuceanu nostru în meciul ăsta. Băieții au urcat destul de bine aici, dar au urcat doar plutonul. Și după cum vă spuneam, multe tancuri, după cum vedeți, 277-le a rămas acolo inutil pe bază. El putea să vină aici având și o viteză destul de bună. În schimb a venit T-62A cu mediu aici, nu prea o zonă bună pentru medii și în momentul ăsta cred că e cam dificil aici să mai dai în inamici, doar dacă vrei să te expui și să-ți iei și tu shoturi. Cam în felul ăsta se joacă harta. După părerea mea, eu sper să fie cât de curând modificată un pic harta și să încurajeze mai mult jocul de atac decât defensul, pe care ești nevoit de multe ori să-l faci. Exact cum fac și băieții în momentul de față, au pierdut foarte mult HP aici sus. Și cea mai bună idee, exact ceea ce fac și ei, relocarea, te relochezi din nou și încerci să îți mai păstrezi HP-ul care l-ai și în același timp să și ții flancul. Echipa a ales să-și țină acolo pe spate, pe bază, foarte multe tancuri, ceea ce e nasol. Și aici un shot foarte fain din partea lui Greuceanu asupra lui M60, la blind acolo cu foc. Deci a dat tot ce a trebuit aici. Foarte fain shot-ul. Și în felul ăsta a scăpat și de un spot. Și da, în momentul de față, aici singurul tank care va fi acum pentru suport și pentru scout va fi exact Object 452K. Greuceane, de acum începe practic viața grea. Foarte bine relocați ceilalți doi colegi al lui Greuceanu, care s-au retras în spate. Și aici păstrez doar un singur tank, tankul care are mai mult HP.
încercând să dea suport din spate ceilalți doi colegi. Artileria, după cum spuneam, va fi cu siguranță focusată aici. Dar să ține frumos flancul. Culmea, aici unde este focus, unde e focus fire-ul meciului, încă se rezistă. În cealaltă parte, unde a fost toată echipa, practic, flancul drept, deja jumătate sunt, jumătate au căzut. 5 tancuri scoase din luptă. Tipic echipele din momentul actual, când mor în primele 5 minute de joc, mai bine de jumătate de echipă, și ești nevoit după aia să duci tot meciul în 2-3 oameni până la final. Foarte urât și aici pe mijloc, pentru că nu au tancuri. Objectul 140 cu Leopardul stând pe pădure. Din nou Greuceanul lovește foarte bine acolo, pedepsește pe maimuță, pe King of Maimuța. FV-ul pur și simplu este pe bază, n-a schițat nimic și nici nu s-a relocat. Object 277 a rămas acolo. Nici n-are spot pe flancul respectiv, nici n-are focus asupra echipei inamice, dar nici nu se relochează pe echipa aici, unde ar putea da suport sau cel puțin să vină să ajute la faza de scout aici. După cum vedeți, în momentul de față Greuceanu are 6300 asist aici. Acel moment când rămâi cu heavy să faci și treaba de light și în același timp să te lupți să dai și damage. Foarte frumos a lovit Arti acolo. 7000 assist. Leopardul de acolo spotează foarte bine. Și ia priviți aici și echipa adversă cu 3 tancuri făcând snipe-ul aici, făcând focus pe echipa băieților. Reușeanu a rezistat eroic aici asediului artilerilor, care în momentul de față doar aici lovesc. Și în continuare, cele două tancuri, atât 140 și Leopardul, sunt în linia roșie, inutile acolo, fără niciun suport asupra echipei, fără niciun rol. Ratează aici shot-ul asupra lui STB. Uitați-vă doar la FV și la Object 277, nemișcați de la începutul meciului până acum. Deci nemișcați, un shot frumos aici la Leopard. Deci se face push și aici pe partea de deasupra. Artileria din nou. Și deja aici avem tank în spate, STB-ul, iar Leopardul vine și îl scoate pe Greuceanu. Va rămâne masat acolo pe pădure, doar că nu înțeleg de ce 140 nu iese de acolo cu Leopardul mai în față un pic.
să preia locul lui Greuceanu și să facă un pic de spot pentru echipa din spate, care putea să ofere suport frumos aici, să putea câștiga meciul. Dar haideți până atunci să vedem un pic cam ce configurație are acest tank, Object 452K, pentru cei care nu-l aveți sau îl întâlniți în luptă și nu știți în ce zonă să-i trageți. Deci așa, după cum vedeți aici, tanculețul nu e atât de OP după cum pare. Părerea mea, cred că e cea mai mare țeacă pe care ne-a dat-o WOT-ul cu acest tank. Nu îmi place deloc tanculețul, e foarte vulnerabil, încasează rapid damage, își ia foarte ușor amorac, foc, deci e foarte ciudat de jucat. După cum vedeți aici, aveți un 193 sub burtă, frontalul 251, partea plată din aproape de turelă. Partea asta plată aici un 217-219, iar turela frontal 250. În părțile din lateral nu mai explicăm, că n-are sens. E, se poate vedea cam cât de mult verde are tancul pe el și cât de mult galben, zone penetrabile. Eu consider că nu e atât de wow tanculețul. Ca și muniție, PAP are o penetrare de 260, un damage de 560, pe muniția premium, fiind un hei explozibil, avem o penetrare de 320 și un 560 damage, iar pe zona de hei o penetrare de 65 cu un damage de 700. Ca și putere de foc, eu zic că e destul de bun tanculețul, arată bine. În schimb, partea de armură îl face destul de ușor penetrabil. Revenim din nou la joc, ultimile secvențe din joc. Băieții au rămas în continuare aici în așteptarea inamicului, neavând spot. Rămân o pradă ușoară pentru artilerii și pentru tancurile care deja făceau push masiv. Părerea mea că aici în acest meci a greșit Leopardul. Pe zona asta 140, care au stat foarte defense, nu au avut curajul să iasă acolo să facă focus pentru ca echipa să poată să dea damage. Erau foarte multe tunuri bune aici pe spate, să putea câștiga ușor aici. Și pe celălalt flanc 277-le, care tot meciul a stat în bază, n-a avut nici cel puțin, n-a făcut absolut nimic pentru echipă și în felul ăsta meciul se încheie cu o înfrângere, dar un meci frumos făcut de băieți, un suport aici de la Greuceanu de 8800. Felicitări, băieți!